Dragi dudeșteni, în pragul Sfintelor Sărbători Pascale, celebrate de comunitatea catolică, vă transmit gândurile mele bune, sănătate, bucurie și mese îmbelșugate, alături de cei dragi să aveți cu toții. Să petreceți cele mai frumoase momente împreună și să prețuiți cu adevărat lumina învierii. Ea vine ca o promisiune a speranței, a iubirii și a adevărului. Să aveți zile cu soare în suflet și pe cer, alături de cei mai dragi oameni, sărbători binecuvântate.